Nu te rușine. Miroase aia, mama. Eu ce nu mi-e prea mirosit tu singură. Maa, ce tare. Uite bă, așa că n-am eu copii. Ia uite cocoșii cum stau acolo. Dacă am fost copii, eu când m-am arăt tot ziua. Și lapte le-ați văzut? O să mergem și să le vedem, da? Ca și ceva acolo. Uite, filmează și ăștia ți-ar fi tot. Ia uite ce pisică! Ia uite ce pisică! Ia vine aici! Stai aici! Băi, dacă se va dreapta, Mama, tu dacă faci, stai așa, bă, frate. Uite la acolo. Vine încolo. A, da. Mama, o să avem un copil, la cât dacă... Doamna, la cât dacă... O să avem un copil, la niciodată. Ești de aici. Eu de aici. Dacă la cât? Ăsta e matale, că matale te cunoaște mai bine că aici. Primăria voluntară. Ce glumă? Poate apă că să vină și voi de Nicolae. Și lași biței în curte aici, da? Da. Așa. Ia uite-te încoa, băi! Să te ia la mustăți. Hai, bă, și poate să-mi facă. Poate apă că o să vină și voi. Puse acolo. Ieșim, deocamdată stați acolo și ieșim. Hai, acum 6 copii îți gata, hai! Tot așa să te-ți gata. Haideți, haideți, mă. Să vadă vacile. Haideți afară că au venit oile aici. Hai să vedeți ce voi de aproape. Ciurii, toți tare. A, uite-le că le-au adus, veniți încoace că le-au adus în țarcă aici. Ei, dar nu că avem gard. Scuză-mă. Bă, ce te faci? Sunt puține vaci, uite așa. Magda, bă, atacă pe bine vacile, să vezi că eram la nu? Că bunică pe și-au venit toate de vaci, cred că erau 100. Bă, nu după asta cu ei. Copii, haideți și urci. Pe lângă care să friți. Le-am zis la zi. Tot ce să mișcă. Tot ce să mișcă.
Hai coborâți jos! Hai, coborâți! Unde-i coada? Să mă mănânc eu, să nu cobor. Ia puneți mâna pe el. Ia ridică-l în brațe, ridică-l în brațe, că nu știu ce e, că e gotov. Ridică-l în brațe, așa, așa. Puneți mâna pe el, că vreți să Deci, apropo la fet. Dar putem să vedem mai mare. Hai, veniți aici. Dați-vă mai aproape. Veniți aici să vedeți o mai. Nu vine frică. O tine în punct, mamă. Geo, aștept. Nico, eu sunt câinele ăla, te bănesc. Țăranul e păcând.